Copiii au și ei problemele lor. Chiar dacă sunt mici și nu au griji, ei simt atunci când ceva nu prea este în regulă. Astfel, locurile de joacă sunt cele care le lipsesc micuților din zona de nord a orașului. Spațiul verde din fața fostei fabricii MUM sau un parculeț între blocuri sunt cam singurele terenuri în care zecile de copii din cartier se pot juca. Când începe căldura, se umple aici de copii. Dar e vorba că nu se respectă de populație. Mănâncă semințe, țigări, chiștoacele, aruncă pe aici hârtii, cartoane, nu se păstrează nimic. Degeaba să face curățenie, s-au făcut curățenie pe aici, dar degeaba, dacă nu se face nimic, nu se pune pază, măcar gardeniștea publici să mai uite din când în când, altfel degeaba. Vă vedeți că nu e un leagă, nu este nimic pentru copii ăștia. Parcurile și așa puține și micuțe poartă amprenta celor care strică în loc să păstreze. Gardul care împrejmuia spațiul de joacă a dispărut, iar stâlpii de susținere sunt acum folosiți pe post de poartă de fotbal. Același lucru s-a întâmplat și cu scândurile de la leagăne sau balansoar. Sunt copii foarte mulți în acest cartier și nu sunt leagăne, nu sunt condiții, deci pensionari la fel, nu au loc, măcar câteva canapele și pentru copii. Mai ales vine și căldura. Cei responsabili cu menținerea locurilor de joacă declară. Locul de joacă este prins în proiect care tocmai a început să deruleze, în proiectul care tocmai a început să deruleze, aleile, spațiile verzi și locurile de joacă. Locul de joacă urmează a fi dislocat, deci el nu o să mai fie acolo. Acolo o să amenajeze parcări, iar locul de joacă va fi mutat la piciorul podului. Ce se va întâmpla cu parcurile rămâne de văzut de acum înainte, însă vara se apropie cu pași repezi, iar copiii vor ieși tot mai des afară la joacă.